Beyoncé, tu trebuie să ridici amperii. Primul film este cu Jim Carrey. A apărut în 2008 ca an și se intitulează Yes Man. Începem ușor cu personajul principal. E jucat de Jim Carrey și îl cheamă Cal. Pe el îl apucase o stare de angoasă, devenise confortabil cu statul în casă. Îi stătea în fire să zică nu la toate, astfel el rata cam orice oportunitate. El adoptase o viață monotonă, TV și canapea, o tonă. Până vine un prieten și spune o chestie: ar trebui să zici nu doar la depresie. Te-ai închis ușor în al tău fort, trebuie să îți ieși din zona din confort. El foarte sceptic a aprobat orice lucru ieșit în cale, el a acceptat. Astfel viața lui a luat o turnură, devenise toată o întreagă aventură. Aici iar avem pauza în care amintim că înregistrăm în studiourile CDJ. Pace, un pic mai filozofic, un pic mai încet. Deși chestia asta cu spusul da la orice pare o idee creață, îl văd mai mult decât un film, îl văd ca o lecție de viață. Dacă ți-am stârnit măcar puțin interesul și vrei să știi de acest film și care-i mersul, găsești mai multe detalii în descriere. Chiar la acest film am vreo 2 trailere. Pe sfârșit vreau să mai zic ceva. Eduard vă zice, v-am pupat, pa!